Uitați-vă, băieți, cum se fac căsile la căs particulare, nu cum fac al de ribeata, al de... De așa, tot curat, tot frumos trebuie să rămâi din urmă. Uite. Deocamdată am pus așa în trebuie să nu cumva să ploaie. Am să le punem și aici. Deci nu facem ca și la vecini. Uite așa, căsuța băieți. Frumoasă. Și așa un gărdușan. Mai ușor frumos. Așa că tot frumos, tot spălat, tot îngrijit. Filmează, spun pe internet. Tot frumos. Un gărdușan mai încolo așa. Până încoace așa. Și până în cap cel. Dar încă n-a terminat. Încă așa frumușel. Tot ideal. Și mai din partea asta tot așa. Tot frumușel, tot făcut. Omenește. Ia, uite așa. Trubul a rămas până să le vopsească. Dacă nu a dus vopsea la timp,